Bună ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit la un nou video. Dacă într-un episod trecut soțul v-a arătat o soluție de drojdie proaspătă mai exact, ca și îngrășământ bio pentru fertilizarea roșiilor, astăzi vreau să vă arăt tot o soluție de drojdie, dar de data aceasta cu drojdie uscată. Soluția de drojdie este cea mai populară rețetă pentru fertilizarea roșiilor și a altor legume din grădină. Avantajele soluției cu drojdie în grădină sunt rețetă rapidă de preparare, ingrediente foarte ușor de găsit și aplicarea directă a fertilizantului natural prin udare. Soluția cu drojdie reprezintă un îngrășământ natural pentru cultura de roșii, acționând însă și asupra solului, la care calitatea este îmbunătățită. Efectele drojdiei asupra roșiilor sunt vizibile la nivelul rădăcinilor și frunzelor, care se dezvoltă mai repede și mai bine. Chiar dacă nu protejează direct asupra bolilor, plantele, fiind mai riguroase, sunt mult mai rezistente. Fertilizarea roșiilor cu drojdie ajută plantele să tolereze mai ușor căldura sau alte condiții meteo deosebite, însă cel mai mare beneficiu al drojdiei la roșii este la nivelul fructificării. Se obțin roșii mai multe, mai mari și mai gustoase. Acum vom merge să vă arăt cum prepar rețeta. Pentru această rețetă avem nevoie de 2 litri de apă caldă, 2 grame de drojdie uscată, dăm drumul la cântar și cântărim 2 grame. O vom adăuga în apă și vom pune și 2 lingurițe de zahăr. Zahărul pus cu drojdie nu ajunge niciodată pe plantă sau pe sol, deoarece este folosit în totalitate de către drojdii la înmulțire. Deci zahărul ajută la multiplicarea numărului de drojdii din soluție. Amestecăm și se lasă această compoziție să stea cel puțin 2 zile pentru a fermenta și pentru a se activa drojdia. Am revenit, au trecut 2 zile, am lăsat la activat drojdiile, amestecăm încă puțin. După cum v-am spus, am aici 2 litri de concentrat de drojdie, iar acești 2 litri îi vom dilua în 10 litri de apă. Deci diluția se face 1:5. O parte drojdie și 5 părți apă. Deci am obținut 12 litri de îngrășământ natural cu drojdie. Acum vom merge în grădină să udăm roșiile. Udarea se face dimineața de vreme sau seara după asfințitul soarelui. La fiecare plântuță vom pune aproximativ 500 de ml. Foarte important și subliniez acest lucru, îngrășământul cu drojdie se aplică încă de la plantare. Aproximativ la 3 săptămâni se repetă fertilizarea pentru a avea beneficii asupra
plantelor. Nu când sunt mari, pentru că atunci nu le mai ajută foarte mult. Eu voi continua să fertilizez toate roșiile din grădină. Sper că aceste informații să vă fie de folos. Dacă vă place ceea ce postăm, să distribuiți și prietenilor dumneavoastră, să ne acordați un like, un coment cum fertilizați dumneavoastră roșiile. Până data viitoare, sănătate și numai bine! La revedere!